Simplu, cu Nelly Sambriș. Astăzi schimbăm subiectul și vorbim cu președintele Federației de Lupte Universale, Igor Rotaru. Bună ziua! Bine Eu am promis că aduc doar oameni pe care îi cunosc personal și cu care ai ce să discuți. Igor, știu? Nu știu. De fapt, este greu sau nu pentru sportul moldovenesc în prezent? Dacă să luăm pe general, eu cred că sportul moldovenesc la noi se desparte în două părți. Adică este fotbalul și restul sporturilor care sunt la noi în Republica Moldova. Fiindcă, mai ales dacă să vorbim de segmentul nostru de lupte universale, adică și de lupte în general, și sporturile neolimpice, acolo în genere totul se ține practic pe entuziasmul sportivilor și antrenorilor. Așa e și în cazul federației pe care o conduci? Da, evident lucru că noi ne stăruim la rândul nostru să conlucrăm cu Ministerul de Profil. Totodată noi facem tot la maxim ca să putem, în conlucrare cu Federația Internațională, să putem să aducem careva avantaje pentru federația noastră, dar în mare parte noi, adică federația, ține pe cluburile tot noastre în care se antrenează sportivii noștri și deja activăm. Ok, care ar fi motivația ca tinerii din Republica Moldova să se ocupe de luptele marțiale? În general, artele marțiale, asta este o artă, nu degeaba se spune, fiindcă fix așa cum e pictură, fix așa cum e... Deci sportul poate fi o artă? El nu poate fi, el este o artă, de fapt, fiindcă... O artă a corpului? O artă a corpului, o artă a... Știți cum... a euului său de interior, da? Adică morală și așa mai departe. Decălirea, disciplină, călirea caracterului și așa mai departe. Adică sportul în general este un segment foarte important în dezvoltarea națiunii, spunem așa, și a tinerii generații și viziunea pentru ca generația de mai apoi să fie mult mai pregătită. Deci sportul poate duce disciplina la nivel de artă. Asta este important. Zi-mi, te rog, există în societate percepția asta că luptele acestea universale sunt asociate de cele mai deseori cu bătăuși, cu sportivi care fac reglări de conturi. E considerat așa ca un fel de pepenieră pentru băieții răi. Știți cum, cu părere de rău sau poate, știți cum, din toată pleiada, spunem așa, de sportivi și de persoane care se ocupă, că sunt zeci de mii, de exemplu, de sportivi care se ocupă în domeniul artelor marțiale, imaginea chestie sau, spunem așa, imaginea negativă, spunem așa, și nu la toți care, de exemplu, se reflectă sau cumva se încearcă mai mult să reflecte, sunt, știți cum, când sunt 2, 3 persoane, 4 persoane care cumva o influențat negativ asupra artelor marțiale, da, el se reflectă asupra tuturor. Dar, de fapt, sunt foarte mulți băieți care au câte 2 studii superioare, au și sunt, de exemplu, sportivi de performanță, au, de exemplu, foarte mari capacități și așa mai departe. Plus la asta, artele marțiale, asta este un foarte bun, spunem așa, tramplin pentru forțele de forță, da? Adică organele de forță din stat. Ce ar fi, de exemplu, MAIU, ce ar fi forțele armate și așa mai departe. Fiindcă atunci când la tine vin băieți, de exemplu, da, în structuri, care deja sunt angajați în structuri. Nu, care chiar, de exemplu, dacă vorbim de tineri, dacă el la 18, 19, 20 de ani, da, el vine deja pregătit. Deja când ești angajat e prea târziu. Nu, eu asta așa în vedere, că, de exemplu, noi când pregătim sportivi de tineri, da, spunem așa, de la o vârstă de 12-15 ani, și când ajunge el să ducă la armată, sau, de exemplu, când el pleacă, de exemplu, să lucreze, de exemplu, în structurile de forță, evident lucru că lui mult mai ușor să adapteze și cu mult mai ușor de a lucra structurilor de forță, cu așa gen de oameni, din ce cauză, fiindcă ei sunt mai disciplinați, ei știu ce este să depună un efort fizic și așa mai departe. Adică chestiile acestea, ele sunt foarte importante, în mare parte. Da, în cazul în care, de exemplu, persoana este angajată, are o vârstă, da, poate să înceapă a practica acest sport? Evident, lucru sunt diferite categorii de grupe, spunem așa, de vârstă și de pregătire, începând de la începător până la, de exemplu, profesionist și așa mai departe. Dar să ne reîntoarcem la întrebarea noastră care a spus-o cu privire dacă, de exemplu, sunt băieți răi cu reglări de conturi și așa mai departe. Știți care e problema? Problema noastră că ce dă nouă, de exemplu, statul, ca să nu fie altfel.
Da? Sau ce au dat, de exemplu, statul nou sau sportivilor sau oamenilor din domeniul sportului, nu e neapărat să fie artele marțiale, din anii 90 încoace. Da? A fost făcut sau elaborat vreo lege? Nu. Adică asta este și problema. La momentul de față, din câte eu cunosc, este votat în primă lectură o lege destul de bună cu privire la cultură fizică și sport. Care prevede ce? Care prevede multe puncte pozitive pentru dezvoltarea sportului și asigurarea. Inclusiv finanțare? Inclusiv și finanțarea și inclusiv și nu atâta cea mai mare problemă doar numai finanțarea, dar cea mai mare problemă asta e asigurarea sportivului. De exemplu, dacă de exemplu tu pleci să lucrezi, de exemplu, în structură de forță, să lucrezi până la vârstă anumită, tu la 37-40 de ani ești pensionar. Dar dacă vorbim despre sportivul de performanță care de la 12 ani sau de la 14 ani și tu ce faima țării 10-15 ani și undeva deja el o staturi campion olimpic sau campion mondial sau mai știu eu, a fost în lot național ani de zile, da, de exemplu, dat rezultate și performanțe foarte bune, el nu este asigurat absolut. Dacă el se traumează, dacă el, de exemplu, iese undeva, adică el deja își finisează activitatea lui activă, spunem așa, până la 35 de ani, eu cred că e chiar și mult, da? De exemplu, dacă vorbim despre sport de performanță. Asta este cea mai mare problemă. Eu cred că la momentul de față în țară, pentru că sportivii noștri, ei nu au o asigurare pe viitor, da? Ceea ce, de exemplu, sunt în alte țări. De exemplu, dacă ar fi fost votat... Și acest aspect este prevăzut în acest proiect de lege? Da, el este Ai reușit prevăzut. să-l citești? Eu am reușit să-l citesc. El a fost prevăzut, nu este votat încă lectura 2, dar și nu este activ la momentul de față. Acolo este vorba și despre fonduri, un fond făcut special pentru dezvoltarea sportului unde se pot să atragă resursele financiare. Eu cred că el e destul de bun. Și el undeva parțial a fost preluat, de exemplu, adică careva aspecte sunt luate din legislația din țara de vecini, din România, care, de exemplu, eu cred că ar da o favoare foarte bună pentru noi. Igor, spune-mi, te rog, în artele marțiale intră ce fel de sporturi? Sambo? În arte marțiale sunt toate genurile de sport. Unde în afară de fotbal? Nu vorbim doar de fotbal. Adică tot ce să are în vedere contact și, de exemplu, efort. Adică hai să spunem așa, Taekwondo, judo, sambo, oricare luptă de contact, spunem așa. Intră în lupte universale? Nu, intră în arte marțiale la general. Lupta universală este o probă aparte, adică este o probă care tot intră în segmentul de arte marțiale, hai să spunem așa. Și în lupte universale ce intră? Ca tehnice aveți în vedere? Da. Ca tehnică sunt practic toate tehnicile posibile pentru autoapărare și plus dacă vorbim despre partea sportivă, da? Adică toate tehnicile ce legate de striking, adică lovituri, toate genurile de procedee, aruncări și așa mai departe și procedee de durere, strangulări, procedee de durere și așa mai departe. Deci putem spune că acest fel de sport împrumută din toate câte puțin? De exemplu, din taekwondo, din sambo, din evident, judo? Lucru. În genere, la momentul de față, artele marțiale, ele cumva, știți cum încep a se unifica. Dacă, de exemplu, înainte, hai să spunem așa, vreo 20-30 de ani în urmă, erau delimitări, adică, de exemplu, luptele, cele, să vorbim 30, da, de exemplu, era un fel de un segment, boxul, kickboxul. Cred că asta e originea luptelor universale în Republica Moldova, tradițională Trântă, nu? Originea, în general, dacă să vorbim despre lupte, la noi, în genere, dacă să vorbim mentalitatea noastră și, de exemplu, modul nostru de a fi, eu cred că în Republica Moldova trebuie să pui în primul rând accent pe sporturile, știți cum, adică personale, adică, de exemplu, unde să participă 1 sau 2 persoane, nu mai mult. Fiindcă atunci este, știți cum, perspectivă mult mai mare. Nu este nevoie de mari investiții în chestia asta, dar totodată noi avem în asta rezultate. Dacă să luăm din anul 90, 91 până în prezent, în ultimii 31 de ani, la noi rezultatele au fost doar la sporturile individuale, da? Spunem așa, asta e kayak canoe, dacă vorbim de olimpiadă, asta e halterele, asta e boxul și așa mai departe. Și evident lucru că noi... E posibil să te antrenezi la canoe în Republica Moldova? Da, avem rezultate. Unde, pe Nistru?
Nu, de ce? Știți care e problema la noi? În general, dacă să vorbim așa, eu de atât și-am spus că la noi sportul, el în mare parte se ține pe entuziasmul antrenorilor și sportivilor. Problema care? Că dacă, evident că este o problemă cu infrastructură. Noi cunoaștem chestia asta. Și eu cred că și cei din Ministerul de Profil tot cunosc chestia asta. Adică asta e absolut evident lucru, că sunt probleme din punctul ăsta de vedere. În 30 de ani, practic, mare majoritate obiectelor sportive au fost distruse. O mică parte a fost doar lăsată, știți cum, cumva pentru ca să fie lucrativă, spunem așa. Și tot timpul, oricare putere n-ar veni la putere, mereu sportul, tot timp, mereu el pleacă pe ultima, știți cum, pe ultima poliță, da? Adică dacă... Se consideră că poate că e autosuficient, se poate întreține. Ba nu, asta și e problema, că foarte mulți cunosc că nu se poate prea ține și asta e problema. Dar nu este o problemă și chestia asta, adică în mare parte, dacă să vorbim despre sporturile în masă, da, adică la noi, în general, mentalitatea noastră și modul, știți cum, a oamenilor, spunem așa, națiunii noastre, el e foarte, foarte activ. Adică noi sunt foarte mulți părinți care duc copiii la sport, foarte mulți. Adică eu, de exemplu, și asta e foarte important. Și vedeți că chestia asta e absolut importantă pentru dezvoltarea și a copiilor, evident, lucru și tot așa. Adică și chiar dacă, de exemplu, nu este susținerea din partea ministerilor și... Investesc părinții. Investesc părinții, investesc alți sponsori și problema, chiar dacă să vorbim de sponsori, la noi este, știți cum, lipsa asta, știți cum, de cultură, știți, de sponsorizare. Adică la noi oamenii cumva, știți cum, sunt individualiști. Adică, păi, la mine dacă merge tot ok, restul nu prea mă interesează. Chiar și dacă să vorbim despre agenți economici destul de puternici, foarte puțini, spunem așa, care ajută, spunem, obiectiv vorbind. Dar Federația Luptei Universale, ce succese are? Are campioni? Evident, lucru. Noi federația este fondată din anul 2002. Câți ani aveai atunci? Eu atunci aveam 18 ani, spunem așa. Încă nu erai președinte acolo. Nu eram președinte, asta era... Ai început tu să faci personal arte marțiale? Artele marțiale am început să le fac de la 15 ani, practic. Dar ideea e care că, dacă să vorbim despre federație, a fost fondată în 2002, până în prezent, din 2013 sunt președintele Federației de Lupte Universale. Tot destul de tânăr. Atunci aveai... Da. Atunci a fost așa o situație că... Aveai 19? Nu, mult mai mult, 2013. 2013. Să erau 20. 20 și, oricum, e pentru un președinte de federație. Da, ideea era care, că de exemplu, dat fiind faptul că eu activam foarte mult pe segmentul de combat sambo și am avut multe cluburi și am avut succes pe segmentul acesta și totodată noi participam și la lupte universale, mi s-a oferit așa o oportunitate ca eu să preiau, adică președintele federației trecut, domnul Mihalache, deja era destul din vârstă și el a spus că nu poate deja să conducă organizația și mi-au propus mie ca să devin președintele federației. Cam asta era ideea, a fost votat unanim în această și până în prezent o conduc. Ideea care din 2013 încoace, eu cred că avem mai mult de 80 medalii la campionatele internaționale. De aur? Bronz? Argint? Eu vorbesc despre premianță, adică locul 1, 2, 3. De exemplu? Campionatul european, locurile întâi avem, campionat mondial avem rezultate foarte bune, adică noi avem rezultate foarte bune. Campionii sunt plătiți din banii... Evident că sportivii care sunt în lot național, ei primesc niște premii de la Ministerul de Profil, Ministerul de Educație, dacă să vorbim la sfârșit de an, dar este vorba doar despre campionatul mondial și campionatul european. Ok, dacă e campionatul european, de exemplu, nu sunt achitați din fondurile europene? Nu, absolut. Dar nu are nicio tangență asta cu fondurile europene și mai departe. Adică eu vreau să discutăm niște chestii de management care nu sunt interesante și mie și care foarte puțină lume le cunoaște. Eu cred că nu e interesant, de exemplu, ce se întâmplă cu sportul din Republica Moldova. Adică asta e așa un moment. Ok, dar prin ce sunt motivați atunci tinerii noștri? Tinerii noștri sunt motivați... Bănuiesc că de la minister nu li se dă foarte mulți bani. Evident, lucru cum se dă foarte mulți bani. Cât se achită, de exemplu, pentru locul întâi? Și mai ales că dacă... Ce sumă? Da, să spunem așa, de exemplu, dacă noi vorbim despre sporturile olimpice, de câte eu țin minte, dacă nu s-au mai făcut careva modificări în guvern,
pentru campion mondial la sport olimpic noi vorbim, asta era suma de 200.000 de lei pentru un rezultat. Deci 10.000 de euro. Da, estimativ 10.000 de euro. Adică Deci fiecare stat, Igor, fiecare stat își plătește câștigătorul. Evident. Deci dacă în Republica Moldova un campion costă 200.000 de lei, Da. adică 10.000 de euro, s-ar putea ca un campion în Canada, de exemplu, sau în SUA scoste 500.000 de euro, Da, el corect? poate fi scoste și mai puțin. Problema știți care e? Problema e așa că cât se investește pentru ca el să devină campion. De exemplu, în Statele Unite, acolo pentru Olimpiadă se plătesc în genere foarte puțini bani. Ok, hai să luăm altă țară. Dar faza de pregătire, atunci când la tine sportiv e asigurat complet tot și lui îi se oferă absolut toate condițiile pentru ca el să crească, astea sunt lucruri absolut diferite. Fiindcă tu, de exemplu, să muncești, să investești singur tot în tine, de exemplu, în sportivul tău și pe urmă, la urmă, să primești o sumă de bani care e echivalent cu investiții care tu ai făcut. Ei pot să fie practic zero. Da. Da. Adică, cu părere de rău, sunt niște lacune punct de vedere. Dacă să vorbim despre sporturile neolimpice, acolo, în genere, situația e mult mai complicată. Și mai complicată din ce punct de vedere? Fiindcă acolo așa este o mică lacună, care eu o văd ca lacună, da? De exemplu, acolo, în regulament e scris așa, că din suma care la sporturile olimpice, până la 60% din suma, de exemplu, pentru sporturile neolimpice. Adică, dacă, de exemplu, ar fi fost campion mondial la lupta universală, da, spunem așa, ar fi trebuit să fie 120.000, de exemplu, da? De euro. De lei. Noi vorbim de lei. Dar problema între aceea e că acolo este așa un cuvânt cheie care scrie până la. Până la. Da. Și, de exemplu, până la acesta, el Poate fi și 20.000. Poate fi și 20, poate fi și 10.000. Adică, știți care e ideea? Că tu nu poți cumva. Deci legea este permisivă. Da, adică tu cumva nu poți să te asiguri. Deci, băi, uite, noi că lucrăm, muncim, ne antrenăm, ne pregătim, luăm o medalie și e că tu la sfârșit de an Legea funcționează la discreția statului. Evident. Am înțeles. Asta e. Eu vorbeam de diferența de preț a unui sportiv. Da. De exemplu, dacă un sportiv olimpic din Republica Moldova, și bănuiesc că și în cazul altor federații și altor genuri de sport este la fel, nu se plătește mai mult decât 200.000 de lei. Dacă așa și e. Asta este 200.000 de lei este suma maximă. Asta vorbim de campionate. Dacă vorbim despre Olimpiadă, acolo sunt leacă alte, taxe sunt mult mai mari. Ok, cam cu cât mai De mare? exemplu, dacă eu nu mă greșesc, era campion olimpic, era, dacă nu mă greșesc, la Olimpiada trecută, îmi pare că 100.000 de euro la noi, da. Da, deci vezi că totuși ajungem la ideea că un campion olimpic... Câți campioni olimpici avem noi? Câți? Noi avem unul. Cine? Este Casap și gata. Și plus mai este... Casap care ce sport practică? Halterie. Halterie. Asta în anul 90-91, când am devenit noi independență. Adică el încă a venit din... Și plus îmi pare că domnul Juravski, dacă eu nu mă greșesc. Și gata, noi campioni olimpici nu mai avem. Noi avem doar medaliați. Adică locul 2, locul 3. Înțeles. Un medaliat, eu vorbeam despre diferență, un medaliat în Republica Moldova costă maxim 200.000 de lei, este remunerat cu maxim 200.000 de lei. Și întrebarea mea era, dacă un astfel de medaliat care este cetățean german, spre exemplu, sau cetățean italian, are aceeași sumă? Probabil că nu. Evident că nu. Din cauza aceasta, și dacă țineți minte, era și problema... Din cauza asta și migrează majoritatea sportivilor în țări străine. Spre exemplu, când era conflictul, dacă țineți minte, cu 5 judocani care au plecat în Statele Arabe. Aceeași problemă asta a fost, evident, lucru. Când, știți cum noi, în mare parte, mulți cumva, știți cum sportivii aceștia îi judică, spunem așa, da, iacă, patria, genul strădători și așa mai departe. Știți cum, aici sunt două adevăruri, spunem așa. Pe de o parte, da, tu poți spune că, într-adevăr, păi, deși tu pleci din țara unde tu te-ai născut și tu unde te-ai format, spunem așa, chiar ca sportiv, de exemplu, da? Dar când tu pui o balanță ca tu fiind, de exemplu, același sportiv și tu ai familie, ai copii și tu știi că tu n-ai cu ce să-i hrănești, de exemplu, da? Și spune întrebare, păi cum, dacă statul nu mă ajută cu nimic, de exemplu, sau nu-mi dă un aport ca eu să rămân în statul ăsta și să duc faima țării. Fiindcă, până la urmă, toți sportivii noștri duc faima țării. Exact. Nu altceva nimeni. Adică, în mare parte, dacă să luăm așa la nivel extrem, cu ce nu putem să ne mai lăudăm? În mare parte, da? Cu vinurile. Cu vinurile, evident, lucru. Adică, da, producători. De exemplu, dacă să vorbim despre personalități. Cu bețiile și cu sport. Asta și ideea. Și dacă noi nu putem, și anume prin promovarea sportivilor noștri, noi putem să aducem, de exemplu,
Și cea mai mare problemă în toată istoria asta că noi avem potențial și avem capacitate. Eu vă pot da un simplu exemplu, da? La noi țara are practic 3 milioane de oameni. Da? Practic. Practic, plus minus, practic așa mai puțin. Potrivit ultimul recensământ, 2 milioane și Dar peste 600 de eu vă spun un lucru. De exemplu, mulți cunosc și oameni care din domeniul acesta, mult cunosc ce înseamnă UFC și asta este o gală top, cum ar fi, de exemplu, pentru hockey NHL-ul, pentru, de exemplu, basket NBA, adică cele mai top gale, spunem așa, sau ligi din lume. Fix așa pentru arte marțiale este UFC-ul. UFC-ul, în el intră cei mai de top sportivi din arte marțiale, da? Și, de exemplu, eu vă dau, pur și simplu, un simplu exemplu referitor la potențialul nostru ca sportivi, da? Nu neapărat din arte marțiale, dar vorbim de arte marțiale, fiindcă cunosc foarte bine chestia aceasta. Ideea care, că, de exemplu, la momentul de față, la noi, în UFC, sunt activi actual 3 sportivi. Dacă să vorbim despre Ucraina, care sunt 40 de milioane, sunt 2 sportivi. Dacă să vorbim despre România, unde finanțările și sunt mult mai multe, este doar un sportiv. Deci dacă noi să luăm pe segmentul acesta și mai mult că sportiviștii au fost promovați aici, pe loc, nu au fost promovați undeva peste hotare sau mai știu eu. Adică asta este ideea. Deci școala și tehnicile de aici sunt foarte bune. Antrenați, una la mână aici pe loc, asta e una la mână, adică bază și tot ce s-a făcut aici și promovați tot de oameni de aici de pe loc. Adică cea mai mare problemă că noi avem potențial. Și, de exemplu, cine nu ar spune și tu nu poți cumva să te compari, de exemplu, la nivel de finanțare, la nivel de selecție, da? De exemplu, dacă să vorbim așa, de exemplu, oricare regiune din Ucraina, practic oricare regiune, e plus minus ca Moldova, da? Ca cantitate de oameni. Dacă să vorbim doar de orașul Kiev, el e 4 milioane de locuitori. Și ideea care că, adică noi, din minimumul nostru, putem să dăm un maximum. Și, de exemplu, în Ucraina așa ceva nu există. Da, ucrainenii sunt buni pe box, nu se discută, dar noi și în box avem performanțe foarte mari. Adică asta este, de exemplu, același Bejanaru, care el îmi pare că în top 10 a intrat mai de mult într-una din gale din box. Adică ideea e care că noi potențial avem foarte mare, dar potențialul ăsta trebuie cumva hrănit. Ca sportivii ăștia să nu fugă. Și tu, ideea care că tu, când duci faima țării, și oamenii sunt mult mai motivați. Fiindcă sunt foarte mulți sportivi că ei se uită la televiziune, se uită la emisiuni, se uită la, de exemplu, la luptătorii noștri, de exemplu, da? Și îi zic, băi, eu vreau să fiu ca dânsul. El fiind dintr-un sat sau venind din nimic, a ajuns la un nivel oarecare și asta este. Și dacă să vorbim despre profesioniști, evident, lucrul pe segmentul acesta la noi sunt rezultate foarte bune. Fiindcă atunci când un sportiv primește pentru doar o luptă, de exemplu, 30, 40, 50 de mii de euro, eu cred că asta e destul de ok. Dar pentru asta trebuie să muncești. Adică asta e ideea. Ziceai de copii. Care ar fi unul dintre motivele pentru care copiii ar trebui dați la sport? Fie că e de plăcere, fie că de performanță. În primul rând, eu cred că asta e una la mână, e modul sănătos de viață. Una la mână. Noi vorbim despre sportul de masă, noi nu vorbim despre sport de performanță. Sportul de performanță el nu tot timpul e pentru sănătate. De plăcere sau de performanță? Adică dacă îi vorbim despre sport în masă, evident lucrul asta e în primul rând. Asta e dezvoltarea caracterului, disciplină și plus sănătate. Dacă totul e făcut în limite normale, adică și antrenorii sau, de exemplu, cluburile sau sălile în care pleacă copiii sunt destul de buni, atunci nu e o problemă. Adică, din contră, asta e benefic. Ok. Și ei se pot regăsi dacă vor să facă sport de performanță pe mai departe? Sau? În general, pentru ce să face sportul în masă, el e pentru sănătate. Dar, de exemplu, din sute sau mii din copii, de exemplu, care practică sportul în masă, da? Spunem așa, 1, 2, 3, pe urmă trec în direcția sportului de performanță. Ok, sportul de performanță înseamnă, este egal, nu știu cum să zic mai, este cât este pasiune și cât este muncă. Eu cred că asta e direct proporțional. Adică tu nu poți să faci fără pasiune atâta muncă să depui și invers. Adică eu cred că în primul rând trebuie să fie motivație, una la mână, ceea ce și este și pasiunea de fapt, da? Dar mai important este disciplina, că sunt situații când tu nu mai ai motivație.
nu ești motivat din diferite probleme. Poți fi o traumă, poți fi, de exemplu, neajuns financiar, sau nu știu, sunt alte, de exemplu, motive poți fi. Dar disciplina tot timpul pe tine te motivează și știți cum, de la disciplină, pe urmă trece înapoi la motivație. Adevărul este că foarte greu să ajungi la disciplină. Evident, asta e un efort. Necesar o voință mare. Evident, asta este un Știu efort. din exemplu propriu. Asta e un efort. Nu pot păși pragul sălii sportive deja de jumătate de an. Există o deosebire între sportul făcut de femei și sportul făcut de bărbați? Iarăși, dacă noi vorbim despre sport, eu nu cred că este o deosebire foarte mare. Adică poate e diferența doar din cantitatea de efort depus, spunem așa. Dar disciplina și restul lucrurilor tot același, practic. Adică dacă să vorbim per general, eu nu cred că, de exemplu, cum doamnele fac fotbal așa și bărbații fac fotbal, numai că el e la nivel diferit, spunem așa, Bine, de tehnici. la un nivel foarte diferit. Da, asta și e ideea și e clar lucru, de exemplu, ceea ce, de exemplu, face o doamnă, de exemplu, la nivel de gimnastică, nu să facă un bărbat, de exemplu, da, să vorbim așa. Adică sunt sporturi mai dar arte marțiale, sunt femei din Republica Moldova care o practică? Sunt femei, noi chiar și avem și fete care au avut rezultate la campionatele europene și mondiale. De exemplu, dacă să vorbim și chiar și din lupte libere, sunt, de exemplu, sunt o grămadă fete care au avut rezultate foarte bune și la nivel de campioni europeni și așa mai departe. Ok, suntem bărbații de așa femei. Știți cum, dacă, eu nu știu cum se comportă bărbați cu așa gen de femei, dar eu cred că nu este o problemă. Colegii din federație, cum se comportă? Foarte bine. La egal la egal? Da, adică la noi nu este o problemă, de exemplu, că dacă, de exemplu, este o domnișoară, de exemplu, se antrenează ca să fie ok, dar nu se mai zice este o domnișoară. Acolo ringul... Da, dar evident că oricum nu lucrez, adică dacă să vorbim de antrenament, adică nu, dacă este vorba de antrenament, evident lucru că știți cum băieții oricum stăruie cumva să fie mai loiali din punctul ăsta de vedere, că nu se traumeze sau așa mai departe. Adică mai mult, dacă vorbim de antrenament, este vorba de tehnică. Trebuie cât mai mult să o prelucrez. Dar dacă este vorba de... Deci oricum sunt protejate. Evident lucru. Igor Rotaru, eu cred că toate domeniile seamănă unul cu altul. Peste tot există competiții, și în sport, și în politică, chiar și în domeniul cultural. Nu știu care e diferența între ele. Știu cu siguranță că în sport lucrurile par mult mai transparente și mai corecte. Pentru că acolo competiția este una echitabilă, una corectă. În politică, acolo unde tu cochetezi, lucrurile sunt un pic altfel. Sportul se mai face și prin cuțite pe la spate, prin diferite metode mai puțin ortodoxe, care nu sunt pe față. Cum privești tu procesul politic și cum crezi tu că poți să te afirmi în acest domeniu? Dacă să vorbim despre politică, eu cred că, în general, politica asta e un lucru foarte complicat, cel puțin pentru mine. Eu așa cred. Dar care e deosebirea? Și deosebirea... Atâția ani ești obișnuit să fii pe ringul de box, hai să zicem așa, în ghilimele. Știți, deosebirea care e, fiindcă în sport sunt niște lucruri mult mai clare, dacă să vorbim despre sport. Adică tu ai adversarul care trebuie să lupți, tu, de exemplu, ai niște capacități care trebuie să le afirmi, da? Într-un mod oarecare. În politică, cu părere de rău, sunt niște lucruri mult mai netransparente. Și dumneavoastră, cum ați menționat, că sunt niște lucruri care nu sunt chiar corecte. Este un plus care, no, победителей не судят. Da, dar este... Și într-un caz și în altul. Nici așa nu e așa, adică sunt niște lucruri absolut diferite. Știți cum imaginea ta ca sportiv, de exemplu, chiar dacă tu ai câștigat și ai făcut-o urât absolut, asta poate să-ți facă și o defavoare foarte mare ca sportiv. Dar dacă să vorbim de politică, ce ar fi, de exemplu, o tangență cu sportul, da? Da. Asta e spiritul de echipă. De exemplu, chiar dacă să vorbim despre sporturi individuale, fără echipă, niciun sportiv nu realizează. Absolut niciunul. Adică un sportiv, asta e pur și simplu un material care trebuie să fie pregătit și prelucrat. Da? Și dacă el nu are calitate... Și în echipă lucrează antrenori. Evident. Și el are și nevoie de antrenori, are nevoie de manageri,
nevoie de promotori, are nevoie de oameni cu care să trăiesc, de exemplu, sparring parteneri, dacă vorbim despre lupte, da? Adică, fiindcă nivelul tău poate să crească numai atunci când tu lupți cu cineva sau te antrenezi cu cineva mai bun ca tine sau la nivelul tău, numai atunci puteți crește unul după altul. Dacă chestiile astea nu se aranjează într-un algoritm, evident lucrurile nu au succes. Fiindcă tu poți fi ideal, dacă tu stai undeva într-un sat și nu ai nici antrenor, nici nimic, poți să ai niște capacități ideale. Știți cum? Dar ele nu au niciun succes. Tu poți să ai un antrenor foarte bun care te pregătește, te antrenează și îți duce, de exemplu, un calendar foarte bun, dar dacă nu ai un promotor care să te promoveze, tot ești zero. Adică tu, de exemplu, nu cunoști. Adică sunt niște lucruri absolut clare, că, de exemplu, fără echipă, tu nu prezinți nimic. Absolut. Asta este un lucru. Fix același lucru eu bănuiesc și în politică. Fiindcă doar cu spiritul de echipă poți să faci careva lucruri. Fiindcă eu cred că în politică sunt niște lucruri importante, adică câteva aspecte importante. Asta e oamenii, echipa, de exemplu, cu care tu mergi. Asta este timpul și asta sunt resursele. Dacă aceste trei aspecte cumva se contemplează, atunci eu cred că este efect și este ar putea, de exemplu, fi, de exemplu, o creștere, spunem așa. Dacă chestiile astea nu se contemplează, atunci eu cred că oricare proiect politic poate să moară. Fiindcă tu poți să ai bani, neavând echipă, tu nu prezinți nimic. Adică tu ești persoană absolut individuală. Și dacă tu, de exemplu, atingi terminat banii, undeva tu te-ai împiedicat și echipa se distramă. Și echipa se distramă, care e, ipotetic vorbind, că echipă, dar e făcută, practic, adică s-a organizată pe resurse, să spunem așa. Dacă tu ai oameni calitativi, de exemplu, da, și nu ai resurse, sau nu ai capacitatea de a aduce resurse, atunci asta la fel e o problemă foarte mare, fiindcă omul nu poate, de exemplu, să lucreze mult timp, de exemplu, fără, de exemplu, niște susținere, spunem așa. Și eu cred că, dacă să vorbim despre politică, astea sunt lucruri mai importante, cele mai importante. Și, evident, lucru, dacă să vorbim despre segmentul politic, asta ar fi ideologie. De exemplu, cu ce idei tu vii, cu ce mesaj tu vii la oameni, ceea ce este foarte important. Cum tu recrutezi omul ăsta. Eu cred că, fiindcă oamenii sunt sătui la momentul de față, transparență, anticorupție, fapte nu vorbe și așa mai departe. Oamenii pur și simplu sătura de chestia asta. De ce își doresc oamenii? Eu cred că oamenii, cu părere de rău, ei vor oportunități. Da? Circ și pâine? Nu, eu cred că în mare parte circ și pâine vor un segment de oameni cu părere de rău, dar și iarăși dacă să revenim la mentalitatea noastră, eu cred că noi suntem foarte slab dezvoltați la nivel de educație politică, spunem așa. Adică la noi oamenii nu prea înțeleg chestiile astea, nu prea intră în esență la multe lucruri. La noi nu există politică cu tradiție, nu există partide cu tradiție. Absolut. Viața unui partid politic la noi în Republica Moldova e maxim 4 ani. Asta e una la mână. Dacă nu mai trecem doi, este încă un moment că, dacă să vorbim despre partidele politice din Republica Moldova, problema care e că nu sunt educați, de exemplu, chiar din generație în generație, da, de exemplu, un partid politic care, de exemplu, la nivel de față poate să fie foarte slab, dar el nu-și educă tineretul din spate. Cumva tot e făcut, știți cum, spontan și la o adică. S-a primit, a venit la putere, tot e bine. A plecat la putere, a murit partidul și așa mai departe. Adică chestia asta nu e, cu părere de rău, nu este într-o balanță, spunem așa, de genul ăsta. Dar și iarăși am vrut să revin la faptul că noi nu este dezvoltată cultura asta și oamenii nu intră în esență, de exemplu, la careva lucruri, de exemplu, spre exemplu, cum sunt finanțate partidele, de unde au ei resurse partidele acestea, fiindcă oamenii mult timp votează uitându-se pe Facebook. S-au uitat pe Facebook, băi, stă în comentarii, acolo scrieți, Doamne ferește, buni, un alta, îl votez pe dânsul că îi dau niște șanse și așa mai departe. Dar nimeni nu a intrat, nu s-a documentat, să uite și să gândească statul că ea că nu e chiar așa. Adică situația e un pic mai diferită. Asta ar necesita, cum spui tu, cultură. Evident. Politică. Adică noi nu suntem dezvoltați în chestia asta, cu părere de rău. Eu sper că generația noastră, generația mai tânără, a să fie mult mai interesată de chestiile. Atâtea țări au 2-3 partide, conservator și liberal. Evident. Și tradiții de 10 de ani, din tată în fiu. Evident lucru. Și noi cu părere, dar iarăși noi nu putem nici chestia asta
știți cum să judecăm, spunem așa. Noi suntem într-o perioadă de tranziție. Nu există cultură politică din partea votanților și nu există cultură politică nici din partea politicienilor. Da. Nici ei nu au o temelie. Sunt oameni absolut întâmplători de cele mai deseori. Da, cu părere de rău asta este și plus la asta, știți cum noi suntem într-o perioadă de tranziție. Noi am trecut de la un regim comunist la ăsta capitalist, unde oamenii trebuie cumva să se reorienteze? Să se reorienteze, trebuie să revadă niște lucruri și asta pentru asta este nevoie de câteva generații. Cel mai greu este când oamenii trebuie să conștientizeze că ei sunt liberi și că totul depinde de ei și în momentul în care tu decizi sau tu alegi și asta ai. Probabil procesul ăsta este cel mai dificil. Asta e una la mână și ideea care eu chiar pot să confirm chestia asta, fiindcă la noi oamenii, cu părere de rău, vor să fugă de responsabilitatea personală, da? Da, libertatea înseamnă responsabilitate. Ideea care că, de exemplu, dacă noi cum ne uităm la persoanele nostalgice, spunem așa, regimului comunist, spunem așa, da? Pentru ei hotărău altcineva. Evident lucru. Adică el știe că el e asigurat, el s-o trezit dimineața, începând de la grădiniță, finisând cu pensia, până s-o era asigurat. Și oamenii din sensul ăsta, ei au devenit mult mai lenoși. Ok, putem spune că oamenii nostalgici, votanții nostalgici caută în continuare partide care să le ofere stabilitatea asta. Evident lucru. Și lideri politici care... Da, evident. Noi din cauza asta așa avem... Care le promite aceeași stabilitate. Așa știți cum, așa, decalaj? Nu decalaj, dar noi avem așa un fel de balans între pro-est, pro-vest, cum spunem așa, adică, de exemplu, cineva nostalgic cu socialism, comunism și așa mai departe și restul care sunt pro-europeni și spunem așa, hai să spunem mai mult, segmentul ăsta democratic și capitalist. Problema care e? Problema între aceea că, de exemplu, numai atunci când tu ești responsabil singur pentru tine și pentru viața ta personală, atunci nu mai este, știți cum, un fel de sât, spunem așa, de oameni competenți și buni și puternici. Asta e una la mână. Doi, eu cred că la noi mai era o altă problemă, că oamenii aceștia, ei nu au fost dezvoltați, adică nu că dezvoltați, dar ei nu au fost promovate că valorile acestea, în primul rând. Noi nu avem chiar și în școli, elementar, la nivel de școli. Noi vrem să creștem o generație mai bună, dar la noi nu cumva sistemul educațional a rămas așa din Uniunea Sovietică, plus minus. Adică nu s-a schimbat practic nimic. La noi nu este educație, adică e elementar lucru. Noi nu avem educație financiară, avem undeva economia, clasa 12-11, îmi pare că ceva este în curicul. Și? Adică cum noi creștem? Deși programul școlar este unul foarte complicat, eu aș avea multe de comentat la acest subiect. Da, adică sunt niște lucruri care la noi, știți cum... Dar nu sunt materii care să te ajute în viață. Evident. Practice. Absolut. Dacă noi să luăm așa, la noi era, dacă țineți minte, cel puțin dacă în generația noastră, ai finanțat liceul, tu trebuie neapărat și cu diplomă. Dacă nu ai diplomă, de bacalaureat? Nu, de studii superioare. Doamne ferește, tu cumva să nu ai diplomă asta și cu tine, tu nu ai să ai de lucru. Deci cauza asta e istoric venit din Uniunea Sovietică, dacă ai diplomă, ai document, nu are importanță oricum tu ai să ai lucru bun. Dar noi realizăm acum că sunt o grămadă a oameni, da, de exemplu, cu diplome care lucrează la construcții, lucrează în alte domenii. Adică, sau sunt simpli angajați la oameni care nu au diplomă. Sau sunt simpli angajați la oameni care nu au diplomă. Adică asta sunt niște stereotipuri care ele trebuie scoase. Adică și e mai mare problemă că noi cu stereotipurile astea cumva nu trebuie să influențăm asupra tinerii generații. Asta este ideea. Că, de exemplu, omul dacă el e specialist într-un domeniu, nu are importanță care ar fi. Că el să fie, de exemplu, un electrician sau el să fie, de exemplu, un producător de emisiuni. Dacă el îi face un lucru calitativ, da? Sau, de exemplu, antrenor, da? Atunci, evident, lucrul el să aibă succes și el să aibă și bani și așa mai departe. Bine, ok, de acord, dar în momentul în care tu vrei să devii un politician, nu poți să nu ai studii superioare. Știți cum, asta sunt niște lucruri, iarăși, sunt niște nu cred că e acceptat chestia asta. Evident că nu e acceptat. Nici măcar în țările da, asta e mare clar. Tradiție democrată. Dacă vorbim despre politică, evident lucru, ai studii superioare și merge înainte. Dar, iarăși, noi, eu cred că pentru a construi, de exemplu, un partid politic, am spus și până acum, la momentul de față, care ar fi, de exemplu, pârghiile cele mai importante. Și la noi, iarăși, este o altă problemă. Știți cum? La noi este un fel de
problemă națională, spunem așa, terenza moldovanului, știți? Că, de exemplu, cum cineva ajunge la putere, gata, sau dacă cineva a pierdut undeva într-o alegere, sau mai știu eu, gata, a găsit vinovat, așa l-a vinovat, toate bețele în capul lui, sau invers, și așa mai departe. Adică asta iarăși e o problemă, fiindcă într-o echipă, dacă echipa într-adevăr are valoare, are importanță, ai câștigat, ai pierdut, trebuie să mergi înainte. Igor, eu înțeleg că tu privești politica ca pe sport și tu vezi o conotație morală în politică. Eu asta simt. Probabil că este, dar iarăși știți cum... Această onestitate vine iarăși din sport, acolo unde există transparență. Evident lucru, dar problema între cei e că în politică nu e chiar așa. Adică în politică trebuie să fie ca un șer. Cum ar arăta politicianul perfect pentru tine? Ai putea tu să fii acel politician? Eu am înțeles pe jumătate că poți, doar în cazul în care se schimbă cultura alegătorului, politica alegătorului, dar în cazul în care această cultură nu se schimbă. Dacă Și nu se schimbă... alegătorul poate fi în continuare cumpărat cu un pachet de orez. Evident. Tu te vezi politician în așa? Știți care e problema? Dacă noi să vorbim despre politică și iarăși, de exemplu, eu ajung la niște concluzii că la noi, în genere la noi în țară cel puțin, dacă tu nu te implici în careva lucruri politice, de exemplu, sau procese politice, da? Tu undeva cumva ești marginalizat sau, de exemplu, nimeni nu știe. Asta este ideea. De exemplu, au fost careva proiecte care tu vineai, de exemplu, pur și simplu ca un simplu ONG sau ca președinte de organizație sau de federație sau, de exemplu, a clubului sportiv, vineai cu niște proiecte, cu niște idei și una alta și când te uiți, multe timpul rămân abandonate, în mare parte. Da, când vii ca un începător în politică? Sau începător sau undeva, de exemplu, sau membru de partid. Sau membru de partid, ar putea, de exemplu, să fie, eu cred că și sunt careva schimbări, anume în atitudine la chestiile acestea. Adică asta iarăși e o problemă. Dacă, de exemplu, dacă să vorbim despre persoana mea, eu cred că în politică s-ar putea de implicat și trebuie de implicat, fiindcă dacă nu, atunci cine? Și așa populist mesajul ăsta. Da, evident, dar ideea, știți care e? El e populist, dar el și... Cam o manieră cum fac toți politică. Da, dar este altă problemă. Problema între aceia că, de exemplu, depinde cu care scop tu intri acolo. Înțelegi? Asta e problema. Ok, întrebarea este cum convingi tu votantul tău că scopul tău este un onest. Că tu vii în politică să faci o politică morală, așa cum am înțeles eu că ai putea fi capabil tu să faci. Problema care e că tu trebuie să ai, în primul rând, să-ți acumulezi niște oameni care duc aceeași idee ca și tine. Dacă tu ai așa gen de oameni în jurul tău, atunci este sens să te ei reușesc, pentru că sunt mai mulți reușesc să duc cu mesajul corect în public. Atâta timp cât tu ești doar unul singur, evident lucru, tu nu ai capacitatea asta de a face. Fiindcă în primul rând, eu am spus că cel mai important asta e în primul rând oamenii. Adică și-am spus și dacă sunt oameni cu care tu poți face chestia asta, atunci tu poți. Adică sunt oameni care duc aceeași idee, au aceleași valori, duc același mesaj și în timp se acumulează și alți oameni care să văd chestia aceasta tot în așa mod. Ok, și până la urmă, politicianul perfect ar fi cum? Din punctul tău de vedere. În primul rând, el trebuie să fie, eu cred că, onest, credibil. Și eu cred că mai degrabă ar fi sincer, nu știu. Cred că sinceritatea și politica. Da, dar știți care e problema? Că eu înțeleg că la noi, știți cum, care mai bine, mai frumos minte, așa la câștigă, cum are, dar cel puțin el trebuie să fie sincer singur cu dânsul. Fiindcă tu dacă nu ești sincer singur cu tine, atunci e grav. Și la noi sunt mulți politicieni care au pierdut din chestia asta. Pe final vreau să faci o declarație de dragoste pentru sportul tău preferat. Spuneți. Și pentru politicianul tău preferat, dacă el există. Dacă să vorbim despre sportul preferat, eu cred că cel mai important în sport, de exemplu, în are importanță în care noi îl facem, trebuie să fie dedicare de sine și dare de sine. Numai atunci sunt rezultatele și eu cred că dacă o mare parte ar face chestia aceasta, atunci la noi sportul ar fi practic ideal, să spunem așa. Deci o declarație de dragoste comună. Evident. Imparțial. Imparțial, absolut. Dar eu cred că trebuie să depui suflet cu dorință de sine. Atunci sunt rezultate foarte mari. Ok, dar despre politician? Despre politician,
ce fel de dragoste putem noi să dăm față de politicieni. Adică tu încă nu poți să-ți faci o declarație de dragoste Eu ție cred că însuți. cel puțin asta e greșit să-ți faci declarații singur. Vă dați seama că asta e ceva absolut anormal. Simplu, cu Nelly Sambriș.